frații mei, ne vom juca mapa Strongman Simulator. După cum vedeți, avem aici, da, mapa Strongman Simulator. Ok, da, dacă mai aveți episoade din această mapă, păi nu uitați acolo să lăsați un like acolo, să faceți noi 300 de abonați. După cum vedeți, eu m-am mai jucat înainte, se pare. Și da, acum sunt puternic, sunt gigantic. Fiți atenți, gigantic. Da, deci nu uitați să lăsați acolo un like și un subscribe, pentru că m-ar ajuta foarte tare. M-ar ajuta foarte mult. Ce să mai zicem decât să trecem la treabă. Să trecem la treabă. Să mergem la Castel Arena. Nu, da, Castel Arena. Nu, că aici eu fac paradă. Paradă, știi ce e aia, paradă? Normal. Ok, luăm ăștia, facem paradă de paradă aici, ia uite. N-avem treabă. Ia uitați. Luăm ăștia fără nicio problemă. Hai că nu fug, dar totuși e mult, trag mult. Să vă luați și voi în Roblox și dacă l-aveți. Dacă nu l-aveți, să vă luați, că e foarte tare. Și să vă jucați pe Strongman Simulator. Mapa se numește Strongman Simulator. Mai bine luăm 3 de ăștia. 3 de ăștia și 3 de ăștia. Ok, 3 de ăștia. Ok. Killed. Și m-am dus și în lumea cu castelul. Cred că pot să trag și zidul. Nu pot să-l trag. Sunt convins, pentru că el am tras, m-am jucat tot atâtea haltere avem și m-am tras. Ok, hai să... Ok, hai că dă mult rău. Facem 1.000.000 de haltere. O să facem mușchi, să trecem și în lumea cu castelul, să o vedeți și voi, pentru că voi nu văzut. Dacă voi cred că ați văzut-o. Voi cred că ați văzut-o, pentru că să vă apucați să vedeți și voi lumea cu castelul. O să vă arăt exact acum, chiar acum după ce voi căra ăștia. Dacă n-ați văzut-o până acum, o să vi-o arăt eu chiar acum. Că pot să fac multe lucruri. Eu fac paradă și acolo dacă vreau. Ok. Uitați-vă și la lumea cu asta. Ok, hai să tragem, să facem parada aici. Eu fac paradă. Gata, paradă. Perfect. Ok, e bine. Ia uite, în slow motion, mă, în slow motion. Alerg în slow motion, ia. Slow motion. Running. Run. Hai că iau mai puțin, că nu pot atât de mult. Pot, dar na. Trag 2 de ăștia. Ok. Dă-te aici. Oh, am făcut 1.000.000. Hai să mai tragem ceva, uite aici. Să mai tragem un de ăsta. Nu știu de ce merge atât de greu. Dar ok. Mai tragem un de ăsta. Grab a place. Tește. Dar uitați-vă cum alerg cu el. Alerg. Ok. Am făcut 1.500.000. Perfect. Cum vom face mușchi? Să mă fac bombă. Mă fac bombă. Ce făcui, frate? Ok, mă fac bombă. Tragem mult, facem paradă. Gigantic, strong, gigantic. Perfect. Stai că nu. Astăzi vreau să fac 4.000 de haltere pe videoclip. Haide, copilandre. Masiv gigantic. Perfect. Aha, așa te vreau. Oh my god. Mai am de făcut, mai durează 4-5 ani până le fac. Ok. Mai durează 7-8 ani.
Sau cred că mamă la ultima când... Mamă, bă, să nu mai puneți cu mine. Uite pe ăsta, tank. Ăsta e tank, mă, e tank. Ăsta trage... Big tank. Ia mă, ia să încerc să trag și unde stă. Chiar să încerc și eu să trag unde stă. Dragon. Hai că îl trag perfect. Îl trag perfect, nu, bă, nu. Îi punem problemă. Dă-te mă de aici. Intru prin perete dacă pot. Ok, vom opri când o să facem iar 1 milion. Ok, parada o facem acum, pentru că da. Cred că dacă mai cărăm ăștia, am terminat cu... Facem iar 1 milion, ia să vedeți. Am oprit pentru că am vrut să fac 1 milion din nou, pentru că făcurăm iar 1 milion. Ok, nici chiar 1 milion. Hai să mai cărăm 2 tractoare. 2 tractoare ajung. Gata. Uitați cum alerg cu ele. Gata. 1 milion. Perfect. Sunt masiv gigantic. Tai de viața mea. Doare rău. Rău de tot doare. Ok, hai că mai avem 34 de ani. 35 de ani. Mai avem 4 de miliarde de ani până mega gigantic, ați auzit, mă? Mega gigantic. Mega. Hai copchilandre, haide. Hai curaj, hai tu pe istu. Hai că nu facem noi 400 de mii de haltere. 4.000 de haltere, Doamne. Nu facem noi acum, pariem pe orice vrei să nu facem. În episodul ăsta normal că o să facem, dar acum. Aha, perfect, hai că făcurăm dacă e. Mamă, bă, nu vă puneți cu mine că... Nu dați cu mine că... Ia uite, fac parada. Ia uitați să vedeți și voi ce înseamnă parada. În Strongman Simulator. Parada. Ia uite, tractoarele, roșile, verdele, na. Haide, hai să facem mușchi aici, că na. Nu se mai poate. Acum sunt convins că facem, cred că facem noi acum simplu și ușor 4.000 de haltere, perfect. Da, că nu zbura porcii. Haide, că mai durează 10 ani. Mai durează 34 de miliarde de chilionare de... Că chilionar. Ai, perfect, da, perfect. Deci, perfect, e... Uite și posta, e... Se dă el că e... Se dă el tare că e el mare și tare. Se dă el șmecher că e mare și tare. Mega gigantic. Haide. Hai că fac acum. 4.000 fac. 4.000. Să vedeți și voi. 3, 2, 1, 4.000. Tic, legend. Sunt legend. Nu cred. Sunt legend. Mamă. Bă, voi vedeți cum arăt? Bă, facem pariu că eu trag un de la un dragon, cred. Hai că îl trag dacă e. Ok, măcar pe ăsta îl trag cu un deget. Cu ăsta nici nu mă stresez. Uitați-vă și voi cum alerg cu el. Am 205. Ok. Iau și 3 dacă vreau. Nu, 2 iau maxim. Bă, și când iau 2 alerg cum ar fi să... Deci nu cred. Cum alerg eu cu 1, deci e simplu, nu am ce să mai spun, că e prea simplu. E easy. Easy scrie pe frunte.
Hai că easy dacă e acum. E, păi șacule, car. Hai bă, giganticule. Uite bă, de ce că te Venom. Hai că nu mai poți de Venom ce ești. Hai, tic, tic. Legend, sunt legend. Legendă. Fac 1 milion. Fac 1 milion iar, pe bune. Decât îmi filmăm de 10 minute. Hai că e bine. Doamne, pe ce am apăsat? Ok, haideți să ne punem la mișcare. Hai, 1, 2, 3, 4, 5. Ok, e bine. Fac 10.000 acum, fac 10.000, fac fără nicio treabă. Acum fac fără nicio treabă 400.000 sau 4.000 și ceva. Hai că pot. Hai, perfect. Ripeped, sunt ripeped, raipăpăd, nu știu. Sunt riped, nu știu că ripeped, sunt riped. Oho. Băi, prieteni, cam acesta a fost videoclipul după ziua de astăzi. Stai să vedem dacă putem să tragem ăsta. Cam acesta a fost videoclipul după ziua de astăzi. Nu putem să-l tragem. Pentru că, v-am promis că pe videoclipul ăsta vom face 4.000. Dar în videoclipul următor vom face 7.000 dacă strângem peste 7. Dacă strângem 7 like-uri, câte like-uri facem, atâte haltere o să facem. Dacă strângem 6 like-uri, facem 6.000 de haltere. 7.000. Facem 7.000 de haltere. Deci dacă strângem 5 like-uri la videoclipul ăsta, facem 10.000 de haltere. 20.000. Facem 20.000 de haltere în videoclipuri. Bine, cam acesta a fost videoclipul. Eu am fost Alex. Pa, pa.